Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! La fel ca mulți telespectatori, nu sugerez să nu mai faci comentarii despre Halil Ibrahim, îi dăm prea multă identitate și importanță. Era lui Halil Ibrahim s-a încheiat și aproape toată lumea știe că este un actor eșuat. Cine ia cele mai proaste decizii despre Slash și face și spune comentarii foarte urâte. Să facem ce a făcut Slash și să ne prefacem că s-a terminat în sezonul 2 din Emanet. Pentru că dacă nu se schimbă vreo serie, ne amintim cu toții că seria a fost bună. Dar nu mai comentăm cu tare sau acel actor, sau căutăm alte serii ale TV care oricum funcționează sau funcționează. A durat mult din cauza circumstanțelor cauzate de Sla. Sla a părăsit serialul și din cauza comportamentului fără precedent și teribil al lui Halil Ibrahim cu fostul său partener din serial. Nu s-a văzut în istoria filmelor și a serialelor că un actor și-a vândut colegul și a vorbit atât de rău. Acesta este acest nemai auzit și poate singurul exemplu de cineva care i-a dat faimă, succes și popularitate și este de acord să lucreze cu o non-actriță pentru bani, deoarece actorii au atât de mult grijă de imaginea, popularitatea, succesul și faimă. O dramă în care un jucător decide să lucreze împreună pentru bani, non-actor, dar hei, a fost decizia lui să se distrugă și să-și sape propriul mormânt. Din păcate va continua să facă comentarii groaznice despre domnul Botox dacă nu o face. Convingându-se că este celebritatea din serial și că nu are nevoie de Sila pentru a reuși, Nanuca nu-i a părăsit pe Nazmie și Eznur Kula, iar un fum foarte naiv i-a urcat la cap și câteva picături din toate au zburat cu ea. De asemenea, este adevărat că Halil Ibrahim a făcut foarte bine personajul lui Yaman în sezonul 1 și 2. Pentru că Sla l-a ajutat foarte mult. El a spus-o el însuși, dar Sla a jucat deja ca personaj secundar în alte seriale. Promit, spre deosebire de domnul Botox, unde Emanet este seria 1, a lucrat și în roluri, dar din păcate s-a întâmplat. Dându-și seama că nu va reuși niciodată atâta timp cât Nanuca și Eznur Kula vor fi alături de el, este prea târziu pentru Halil Ibrahim să-și dea seama de greșelile grave pe care le-a făcut și continuă să le facă din cauza imaturității sale, a puținei inteligențe și a prea multă manipulabilitate. Curățarea imaginii ei este singurul colac de salvare din mijlocul lumii. Pe mare și încercând să iasă dintr-o navă scufundată, Sla continuă să facă reclamă pe cheltuiala ei, dar acum trebuie să se oprească și să învețe ce să facă, mergând singur și luând propriile decizii fără amestecul nimănui. Trebuie să învețe să se maturizeze și să fie independent și să aibă mai mult caracter, personalitate și mai presus de toate să încerce să aibă mai mult curaj, moralitate și încredere în sine, pentru că în acel moment era complet pierdut. Și nu ascultă decât vocile lui Nanuca și Eznur Kula, care i-au dat cel mai rău sfat. Repet, ar trebui să tăiați tot felul de comentarii și să lăsați mâna lui Halil Ibrahim, astfel încât să învețe să fie conștient de ceea ce se întâmplă. Gânduri negative și critici despre Halil Ibrahim. Crezi că actorul în cauză are o imagine negativă din cauza comportamentelor și declarațiilor sale din serialul Sla? De asemenea, crezi că este o actriță eșuată și a decis să lucreze cu cineva care nu este actriță? Fiecare poate avea propriile opinii și critici. Totuși, important este să fii respectuos atunci când critici și nu insulti oamenii. Fiecare persoană are o poveste și experiențe, așa că este important să fii înțelegător și să nu judeci. Sila este prețuită și știam că a dat totul în acest rol. De aceea au alcătuit sezonul 1 și 2 al serialului. Sla a fost de mare ajutor deoarece a fost primul ei job cu Halil Ibrahim. Deși majoritatea oamenilor nu vor să recunoască, au spus într-un interviu că are deja 2 ani de experiență în alte roluri, dar faima lui Halil Ibrahim l-a înnebunit. Doar Sila a plecat și au rămas niște colegi.
au văzut deja un dezastru iminent, neplată și o dansatoare care țipă, care nu poate să vorbească nebunie, iar sezonul 3 are un final prost pe care nimeni nu mai vrea să-l cumpere. Sila continuă să-și arate potențialul solo. Ei nu știu ce au pierdut. Ei au intrat într-un angajament serios și, împreună cu echipa lor, au fost numărul 1 de la începutul seriei lor, ceea ce, pentru Escrov, nici măcar nu se poate spune că l-a avut Georgia. Asemenea audiențe și țările pe care le avea deja după primele 2 sezoane nu au vrut să-l ia departe, iar Sila a întors deja pagina. El a spus că, deși pun totul pe cuplurile îndrăgostite, le-a scăpat de atenție. Nu am văzut-o încă sărutându-se în prima fotografie, nici cu Dogu Khan, nici cu Alp. La fel cum un cuplu și fotografiile de ieri au negat Alpine, precum și au negat odată Astca. Dacă am văzut videoclipuri cu domnul Botox fumând, unde până și Nanuca îl certa și, mai rău, bea în fața fiicei sale cele mai mici și la o întâlnire cu acea fată, mai bine ne prefacem că suntem Sila. În plus, e tânără și singură, poate ieși să sară cu cine vrea. Popularitatea și succesul actorilor și sitcomurilor pot varia. Pot exista actori și seriale diferiți pe care toți îi plac și îi urmăresc. Important este să ne respectăm preferințele personale și să fim atenți la oamenii care gândesc diferit. În consecință, este important să îi respectați pe ceilalți și să evitați generalizările atunci când faceți critici. Fiecare are propria istorie și preferințe. Este important să fii înțelegător și tolerant fără a insulta pe alții. Crezi că Sila ar trebui apreciată pentru succesul și performanța ei în serialul SLA? De asemenea, el susține că SLA l-a susținut și ajutat pe Halil Ibrahim. Cu toate acestea, el susține că, pe măsură ce popularitatea lui Halil Ibrahim a crescut, el a devenit arogant și a cerut mai mulți bani. Înțeleg ceea ce spui, dar amintește-ți că alegerile și deciziile unei persoane în cariera sa de actor le aparțin. Schimbările și separările dintre actorii din proiectele serialelor de televiziune pot fi experimentate frecvent. Efectele sale asupra echipelor și proiectelor cu care colaborați pot varia, de asemenea, de la persoană la persoană. Viața privată și relațiile jucătorilor sunt și spațiul lor personal. Nu este corect să speculăm sau să comentezi viețile private ale oamenilor. Poate că nu este corect să facem o evaluare bazată pe personajele din serial care nu reflectă viața reală a oamenilor. La urma urmei, fiecare are propriile preferințe și stil de viață. Este important să respectați intimitatea oamenilor, să evitați comentariile personale și să încercați să fiți obiectivi. Putem evalua performanțele actorilor, dar ar putea fi mai constructiv să ne concentrăm asupra operei lor de artă, mai degrabă decât să comentăm asupra vieții și relațiilor lor private. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali